În lumea asta de Minecraft trebuie să deblocăm chunkurile cu anumite iteme. În episodul trecut am reușit să deblocăm atât o mare parte din village cât și 300 de chunkuri. Ne jucăm pe hardcore, ceea ce înseamnă că dacă murim odată, jocul s-a terminat. Dacă vă place videoclipul, aș aprecia să dați un like, un subscribe, iar eu vă urez vizionare plăcută. Da. Wow. Ok, deci am revenit și noi cu partea a patra din Chunklock. Andrei s-a întors și el alături de noi, nu mai sunt singur ca ultima dată. Și are o săgeată în cap. Ce am în cap? O săgeată. Da. Ce mi-ai dat? 3 săgeți și 2 oase, a? Oh, hai că ai ceva, nu e chiar așa de rău. Ale erau toate. Uite, avem aici niște oase de deblocat și săgeți erau în partea asta. Știu că aveam niște flori, uite florile astea. Care? Le-am găsit, le aveam în inventar. Că poate am și eu să te ajut. Nu cred că ai din asta, că am văzut aici chunk-ul ăsta și ajunge. Bun. Și avem chunk-ul 301. Bun. Ok, uite. Chunk-ul 302. Și de astea am văzut că ne mai trebuie până unele locuri. Dar nu vreau să le pun pe astea albastre aici, că nu e un chunk prea important și e acolo în spate la noi un chunk bun. Flori albastre care ne încurcă rău că nu e deblocat. Bun. Deci în episodul ăsta, mare parte cam ăsta e planul. Să facem rost de săgeți, de oase, eventual poate să mergem și puțin la minat. Și mai ales începem casa. Asta aș vrea să fac eu personal în episodul ăsta. Oh, 304 la mini-amal. Cine știe, știe. Oh, ce număr de chunk-uri ai. 6, 7. Ok. Ia, hai cu mine să vezi ce vreau să fac. Eu. Ăștia pe cine bârfesc? Fiecare de un alt tip. Cred că se întrunesc să vadă cine va fi stăpânul. Ce ai făcut? Te-ai băgat în casă? Fiecare la casa lui. Asta vreau să fac. Și mai era unul, că mai găsisem unul. Uite și ăsta e full. De aici cred că poți să iei cu sticla, oare? Cred că da. Dar n-am sticlă. Îi face fum la asta? Da, uite că am pus sub el. Uite un schelete. Mamă, cu armură. Oh, încă un schelet. Bun. Îi fac strafe-uri. Hai că îi fac. Bun. Mor în zombie ăștia. Bun. Perfect. Și acum avem chunk-ul hay bale aici. Bine, ăsta încă ne încurcă dintre ele, dar măcar am ajuns la el. Chest. Un saddle! În sfârșit o să ne putem lua cal. Perfect. Chiar perfect, sincer. Mamă, ce încet a venit ăsta. În liniște, așa. Mamă, cât damage dă. Nu pot să înțeleg de ce zombii ăștia mici au... Uh-oh. Mamă, cât damage dă ăsta. Vai de viața mea. De zombii ăștia mici sunt ceva incredibil. Perfect. Și acum avem drum liber la village în partea asta în sfârșit. 311 și iar honey. Deci trebuie neapărat să reușesc să fac honey-ul ăla tot mai mult. A, uite dirt. Și cred că ajungem la încă un stup. Sau ne apropiem măcar de stupul ăla, nu știu dacă ajungem încă la el. 312. Și... mamă, e la fix stupul ăsta. E perfect să ajung la el. Ce tare. Hai să iau și nisipul de aici dacă pot stai aici. Am luat flori albastre de aici. Câte flori albastre sunt aici, nici mi-am dat seama. Wow. Ice bucket, ce... A găsit... oare a găsit portal ruinat sau ceva? Tung. Ruined portal. Ah, there we go. Wow, absolut cinema. Păi și aproape complet, gen, what? What?
Super. Wow, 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 wow. Am luat destul nisip, oare? Nu cred, hai să mai iau totuși. O să las exact suficient cât să nu curgă apa. Și aici cu... Oh, și încă un stup aici la Rotten Flash. Ok. O să fac și asta curând, dar momentan vreau să iau asta cu dirt. Dar măcar am avut destul. Oh, frumos, ce am cu 320. Bun, hai să mergem spre casă totuși, ar fi ok. 37. Uh-oh. Ce zici, mă? Crezi că ești în stare să batem 4 pillager fără să murim? Stai să-mi fac shield. Stai așa să-mi fac un shield. Uite, e acolo, vin spre noi. Side quest unlock. Bravo. Zombie. Altfel în 2, nu? Am făcut rost de flori albastre, să știi. Bun, bun, bun. Desfacem în sfârșitul ăsta. Am un stack de fier, așa. Ce? Ai făcut Ice Bucket Challenge, adică ai avut obsidian. De unde ai luat obsidian? Am găsit un ruined portal. Am bănuit. Mai trebuie fix o bucată de obsidian. No way, e Gata. departe rău de noi. Nu, e în mină unde eram eu, nu e așa departe. Era în mină ruin portalul? Da. What? Când o să avem tot village-ul ăsta deblocat, va fi totul super bine. Zi-mi, te rog, că nu te face pilaf. No. Creeper! Da, l-am auzit. Oh my... Bro! Ai fost la o milisecundă să te faci pilaf. L-am auzit. Ți-a dat os? Nu. Nu pot să cred. Cred Hai că să mai l-am găsim. creeper-ul. Hai să mai găsim un schelet. Bine, ne cere oase și în spate. Vezi că să nu-ți faci pâine din uitul din chesturi, că vreau să-l folosesc pentru multe animale. Bine. Adică sigur Eu găsim... am un stack de fân oricum. De unde ai luat un stack de fân? Îl aveam în inventar. Ah, ok. Bun. Vreau să mă duc să mai deblochez... Ah, nu. De asta venisem să pun sand la prăjit. Ca să facem sticluțe. Să vedem cum facem cu honey-ul ăla. Bun. Așa, mă, ia uite, Teo. Ai făcut bless furnace, bravo frate, că nu mai pot, mi s-a albit cu astea. Nu mai ai de unul, nu? Iteme. Ba, pot să mai fac unul. Dar nu mai am cobblestone pentru un con. Uite. Armura mea arată horror deja. Începe să se ducă de râpă. Bun, unde era ceancul ăla cu carne din asta, oare? Oare aici? Da, uite aici. Perfect. Și cu sandstone. Mi-am făcut și niște ropeți. ...18 sandstone slaburi. Și s-a mai deblocat un chunk. Și începe village-ul ăsta să fie deblocat complet. Ușor, ușor. Da, de tine am nevoie. O să-ți fur lișu. Ai ceva util să merite? Ok, acacia logo ăsta n-ar fi neapărat rău pentru construit. Și nisipicul ăsta, dar... Nu. O să-i omor la mele pentru că vreau lead-urile alea. Dar cu tine n-am nicio treabă să te las în viață, pa. Și florile albastre. Și să facem lână colorată. Bun. Avem o lână colorată. Și să facem carpeturile alea. La fix. Poftim. Gata. 328. Uite și villagerii ăștia sunt blocați aici. Gata, puteți ieși să mergeți la casele voastre. Mamă, avem sheep, uite, ce tare. Hai să vedem ce e în el. Uite, aici e cu semn normal. Aici, mamă, alte 11 oase după ce când cere aici oase. Îmi trebuie 12 pești. De care pești? De-aia roșii nefăcuți. No, apucă-te și pescuiește, frate, ce să zic. Uite. Eu am găsit un ocol pe unde să deblocăm, dar trebuie să omor niște din aia, niște caracatițe. Mamă, uite, kelp block, what? Dar erau caracatițe, mă, de alea pe aici, nu mai știu unde. Erau. Că ne trebuie 12 black dye. Eu să fur și o toporul ăsta și să-l unesc cu al meu.
ca să-i mai dau un pic de viață. Și o să-mi iau niște aer să fac o sabie. Bun, un iron îmi trebuia. Bun, și acum avem sabie. Știu, se blochează foarte mult mob în junk-uri. N-ai mai găsit pisica aia pe nicăieri, a? Nu. Ok, nu știu unde s-a dus efectiv, s-a despawnat pisica aia decât să fie prietenă cu mine. Hai că eu mă duc să pescuiesc. Pescuiește, frate. Pescuiesc pe tine. Nu, mulțumesc. Unde e ăla mic? Avem un stup mic, undeva sub un pom. Uite aici. Wow, o singură bucată de miere. Incredibil. O singură bucată, o singură sticluță de miere dintr-un stup. Cred că mi-am adus aminte la ce ajuta stup. Cred că le făcea să nu mai fie agitate, ca să nu mă atace. Parcă așa mi-aduc aminte. My friend, ești pe aici? Nu cred. Oh! Cât rot un flash. Nimic nu se aruncă pentru că ăsta ne trebuie. Și în sfârșit deblocăm aici. Pentru că a fost foarte, foarte enervant ce am costat tot timpul. Ce faci, mă? Pescuiesc? Încă? Da. Eu am deblocat ce-am ăla cu oasele. Eu am numai 4 pești ăștia roșii. Cred că mai am eu 2. Da, tot îmi mai trebuie. 6. Dar ți-am zis, nu e mai eficient să te bagi în apă să-i bați. Păi nu am. Nu sunt. apar? A, bine. Ok, și am mai făcut 2 și mă duc să le pun la albine. Uite unul aici. Pare că are albine în el deja. Bun. Și mai aveam unul aici, în partea asta. Perfect. Și mai era unul în partea aia acolo. Vreau să încerc cu niște șiri să văd dacă iau mierea aia normală. A, uite, cărbune. Nici nu-l văzusem prima dată. Și încă cât e. Ok, văd că mai e și în partea asta, dar încă n-am acces la chunk. Și hai să vedem ce mai putem debloca în partea asta. Din asta nu am încă destule. Florile astea ce le cerea undeva, dar nu am. 336. Da, ok. Îmi trebuie 60 de iron doar să fac gălețile pe care le cere aici. Mai trebuiau aici. 337. Bun. Ce faci, Fram? Am venit să fur de aici. 5. Ce să furi? N-ai un honeycomb din întâmplare. Nu știu să-l fac. Cu shears. Deci cu shears era. Dar mai trebuie unul ca să deblochez un chunk. Stai că mai am aici 2 stupuri, ia vino. Ia, perfect. Avem oficial cam 5 stupuri de unde putem lua. Uite aici. Aici mai trebuie. Și mai e unul aici, dar nu știu dacă s-au făcut albinele ceva în el. Gata. A, uite și aici ai. Gata. Aici trebuie acum mâncare, 2 scheleți. Oh, nu, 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 nu. Oh my god. Meanwhile.
Unde-o fi omul ăsta, mă, frate? A găsit diamante! Unde? Unde s-a dus? Aici cerea. Dar nu mai văd efectiv ce-mi cere. Dar măcar am deblocat aici. Tot honey. Bun. Tocmai am găsit un chunk unde îmi cerea florile alea albastre pe care le aveam eu, dar nu mai știu unde sunt. Uite aici. Dar parcă mai îmi trebuia una. Să nu spui că am doar 4. Și îmi trebuie 5. Asta e... A, uite, nu e în chunk-ul alt. Super. Ok, deci trebuie să aduc 17 pui și 18 de asta de vacă. Mă duc să fac și chestia asta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 pui momentan. Și îmi trebuie 30 vită, ceea ce nu e ușor. Uite-te încă 5 ouă. Da, vaci-vă că am destule. $27 vit avem. 28. 30. Super. Omul meu la mina de o oră nu s-a mai întors, nu știu ce face. Aici oare? Da. Mai îmi trebuie 2. Bun, mă duc să duc astea. Uite în cundă la cu lame, dar până nu mai omor lamele că am lișuri. Nu mai e nevoie. O parte, da. 344. Și mai era undeva aici. Uite, aici mai sunt flori din astea, dar n-am destule. 45. Yo, Teo. Wow, te-ai întors? Da. Unde ai fost, Am vere? Că găsit. te-am pierdut o săptămână, nu te-am mai auzit de bani. Da, wow. M-am întors cu diamante. Ai fost la minat? Da. Unde? Am deblocat chunk-ul ăla cu 10 honeycomb și prin intermediul acelui chunk am găsit mai multe chunk-uri deblocate și o mină incredibil de mare. Și atât ai apucat să iei din ea sau mai erau chestii? Mai e. Deci Mai cred e. că- Da, am cred luat că- diamantele. Cred că în episodul următor asta vom face. Direct acolo. Da, avem 8 diamante. E, Așa, da. și mai avem de deblocat cam 2 chunk-uri și, sau 3 și episodul de astăzi este cam gata. Hai să le facem. Așa zic și eu. Wow! E zici că e Garfield. Da, Hai să vedem dacă mă vrea să-mi fie prieten. fugi. Haide! Ce fuge de mine? Dacă nu mă vrea din 2 pești, nu vrea să fie prieten cu mine. O să o alerg pentru că nu vrea să vină. Haide! N-a vrut din 2 pești. Nu mai e? Nope. Wow. Mai Ok. Uite, 348. Așa. Uite lemn din ăsta. Am avut intuiție bună să-l păstrez în formatul ăsta. Sandstone wall, uite, cred că pot să fac... Ia, las că fac eu, ca să le Uite, ăsta-i blochez. sandul. Gata. Gata, ești pregătit? Dă-i. Oh, Wow. ce am cu 350, frate. Și mai mult sand. Deci cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, iar noi ne vedem data viitoare. Vă pup!